Salutare youtuberi și youtuberițe, eu sunt Pingu123 și astăzi o să facem un episod de Minecraft Survival Games. Sunt aici cu un prieten, Bogdan. Salut! Și zi, bă, și tu pe ce server jucăm? Jucăm pe serverul MCX Minecraft România. Ceva de genul era serverul, nu? Da. Păcat că nu am niciun ce la spawn. Unde ai fugit? Ia ce fac. Încă Oz, unde ne ducem noi de obicei. A, pe drumul ăla, așa-i? Stai că vin și eu, așteaptă-mă. Ai luat tu chestul de aici? Da. Bun. Sperăm să vă placă acest videoclip. Da, serverul o să-l aveți și la mine, descriere și la el. Da, noi o să jucăm mai mult împreună, deoarece, na, ne-am învățat noi doi să jucăm împreună și o să-l vedeți cam des pe Nenea Maxi la videouri. Nu știu, poate cu el o să fac și serii, na, de alte minigame-uri, mă refer. Un League of Legends, ceva, pe acolo. Da, și League of Am Legends. pentru tine două bucăți de iron. Am 3. Ai 3, nu? Bun. Ok. Hai pe rut. Credeam că e chest acolo. Hei, e chest de acolo. Nu ai. Vezi că este arc. Dacă vii pe aici, pe unde am venit eu, sus pe scări. Am arc. Unde ești? El ca sus? Da, și acum cobor. Ok, și scuzați-l pe Maxi că o să se mai uite ceva de pe la el. Dar nu-i bai. Dați-vă sunor un pic mai încet și nu-l auziți. Așa. Da, era să mor. Mă arunc de la al 10-lea etaj. Te crezi Batman. Pe unde ești, bă? Hai că vin acolo sus. Păi eu Te văd. am 80. De soare. Trebuie mâncare. Am eu o grămadă. Stai că am Hai găsit și să-l o batem mare. pe tipul ăsta. Stai că-mi fac un iron sword. Și descurci? Acum. Bun. Din prima l-am omorât. Îți fac iron sword. Lasă că o fac eu. Lasă că ți-am făcut. Ok. Bun. Hai pe la mine pe aici. Urcă sus pe casă și Stai aruncă-te că am jos. omorât pe unul. Eu sunt în altă parte. Nu-mi dau seama unde ești. Îs pe acolo pe ruta noastră. Cum ești pe drum. Da, lasă că ne întâlnim. Da, bine atunci. Numai chestia e că nu știu dacă o rezista. Tu până ce parte Pe ești? acolo, Eu sunt acolo aproape de unde... rută. Știi pe unde trecem noi, pe la rută. Eu sunt de furgoneta aia. Ai nevoie de sabie de piatră? Am de iron. Ce întrebări. Bă, știi furgoneta aia Nu cu știu nicio furgonetă. un scop, Nu știu nicio furgonetă. 1 euro, nu? Nu, eu sunt la Duba aia, spawn. mă. La spawn, nu stai că vin și eu la spawn. O să mănânc. Așteaptă-mă acolo că vin. Nu-ți face tu sabie că ți-am făcut Am eu. făcut deja. Am bine. Mă strică așa iron-ul. Dar ce faci cu el? Hai înapoi, bă. Ia-ți. Arunc sabia asta pe jos. Cine a găsit va fi norocos. Ai luat tu chesturile? Ok. Hai odată că nu-i nimic acolo, că am luat eu. Ah. Ioi, cum o mere cât îmi filmez. În câte FPS-uri mere. 17 FPS-uri.
Eu am blocat frame-urile la 30. Nu uita să le blochezi. Da, da, trebuie să-ți ducă PC-ul măcar 30. Îmi duce aproape 100. 60 îmi duce A chiar. meu îmi duce lejer 100. Și mie. Dar bine, 100 mi-o duce, nu așa, că are el chef, Da, știi? depinde de placa video care o ai. Trebuie să-mi iau și o altă. E cam pușcată asta. Cum să fie pușcată? Cine dracu a pușcat-o? Miliția. Faci tu ca ăla din CSGO? Faci bomb down și vine poliția la el. Știi? Zice și el bomb down să juca CSGO, știi? Și sună un vecin la poliție. Bă, vezi că ăla e terorist, nu ce căcat. Bomb down. Și a venit miliția și a săltat. Știi, și el să juca CSGO și zicea pe microfon bomb down. De câte minute filmezi? Da, nu știu câte are. Nu, m-am uitat. Aaaa! De vreo 50 minute. Iar m-am băgat. Sau Așa. de... Ok, pe canalele noastre o să găsiți mai multe chestii. O să găsiți și... Zi. și survival, și Skype PvP, și de toate. Dacă vrea, bineînțeles, idioțelul ăsta să jucăm. Să filmăm, pardon. Ok. Da. Nu faci niciun pinguin idiot. Dacă mă faci pe mine pinguinul idiot, atunci faci toată rasa mea. Pe toată rasa nu fac, pe tine te fac. Dar nu mai cânta. Că nu se aude bine. Da, bă, un prieten de-a meu era într-un video de-a lui. Tot pe serverul ăsta au filmat survival game și să vezi. El în timp ce se bățea, tot striga am. Hai să facem și noi așa. Hai că nu, eu nu fac chestiile astea. Nu o să... Eu la spawn. Aia, nu, ești departe de mine. Tu unde ceapă ești? În ceapă. La vecina în grădină, că nu mai are ceapă. Ioi, cum ți-l omor pe ăsta. Bam. Hai că deathmatch-ul e în 10 secunde, mai sunt 3 playeri. Să-mi cresc și eu viața. Fuck. Bun. Stai să-mi fac și eu boți. Câți iron ai? Hai să-mi dai și mie încă 2 iron. Nu. Bă, tu mă bagi pe mine. Bă, mă omori. Țăran. Cum mor, mă? Cert. Păi hai să-și ne jucăm. Cert, deci. Cert. Ce ți-am zis? Bun. Dar tu ai tras în mine și mai ți-o Ok, în deci focul cam ăla. atât cu acest episod. Nu uitați să lăsați un like, un share. Ok. Și să treceți pe la domnul Maximilian. Acadarius. Ok. Hai, salut! La revedere, youtuber și youtuberițe.